un indiciu pentru ceea ce urmează. Dacă până acum am avut foarte multă viță de vie, acum avem altceva. Și cum ți s-a părut la fântâna de bere? Scump. No. Sistemul e gândit foarte fain. Au un sistem de pe bază de NFC cu un număr limitat de umple. Ca și tentativă de fraudare e cam 0 spre minus. Așa, dar mi se pare cam scump, cel puțin pentru bugetul nostru de români. Da, și pentru ceea ce oferă. Și pentru cantitatea de bere oferită la fiecare turnare. Undeva pe turnare, undeva pe la 100 de mililitri, 150 max. Mai mult de 150 de mililitri de bere, nu cred că dă pe turnare. Da, sau care a fost ideea, de fapt? La această fântână de bere, umpel practic cana, nu poți doar să o ochiezi, cum se întâmplă la târgurile din Germania, trebuie obligatoriu să o umpeli. Și costă 9 euro, pentru care poți să-ți umple de la 6 dozatoare și se dă cam 100 de mililitri pe dozator. Din 6 tipuri diferite de bere. E destul de mult pentru că vine cam 1,5 euro pe 100 de mililitri practic și faptul că nu poți returna
dana și să primești garanție înapoi sau ceva, cum se întâmplă la târgurile de Crăciun din Germania, să zicem că ar fi un dezavantaj. Adică aș prefera un sistem la care, ok, îți dau 6 euro doar pe conținut, îl las garanție 3 euro, ok, și să ne dea înapoi la final. Și să nu rămâi cu niște halbe, dar să poți degusta mai multe beri. Mi-a plăcut mult una dintre ele care era puțin acrișoară și foarte fructată. Iar lui Corin, care ți-a plăcut cel mai mult? A fost una neagră și aia verde, dar nu mai știu ce. Nu mi-am dat seama ce gust are. Aia da. Bezuie. Da, știu, și aia a fost un pic mai special. Mi-a plăcut și aia, dar mai mult mi-a plăcut cea ușor fructată. Ca și idee, foarte interesant. Este prima fântână de bere din lume, dar nu pot spune că m-aș întoarce.